La al treilea exercițiu de la divizibilitate am avut un exercițiu 8,2AA divizibil cu 3 și trebuie să aflăm toate numerele de această formă. Să ne aducem aminte că dacă există 2 de A, înseamnă că ultimele cifre trebuie să fie egale între ele. Cele 3 puncte înseamnă divizibilitate, cine n-a văzut celelalte videoclipuri, și de asemenea să ne aducem aminte că divizibilitate înseamnă împărțire exactă, adică un număr A este divizibil cu un număr B dacă A se împarte exact la B. Și atunci, dacă avem numere mari, formate din 4 cifre, din 5 cifre, nu trebuie să facem noi împărțirea exactă, să vedem dacă se face exact împărțirea, ci sunt niște criterii. Criteriul de divizibilitate cu 3 ne ajută să știm dacă un număr se împarte la 3, fără să facem noi împărțirea. Poate fi 2.378.642, fără să facem împărțirea cu 3, ne putem da seama dacă acel număr este divizibil cu 3. Pentru aceasta, criteriul de divizibilitate ne spune că un număr este divizibil cu 3 dacă și numai dacă suma cifrelor sale, deci suma cifrelor sale, adică trebuie să adunăm fiecare cifră din număr, toate adunate între ele și să vedem ce număr obținem. Dacă suma cifrelor sale este un număr care se împarte exact la 3 sau este mai bine zis un multiplu de 3, atunci tot numărul mare se împarte la 3. În cazul nostru, să revenim la al nostru. 8,2AA divizibil cu 3. Suma este 8 plus 2 plus A plus A. Încă ceva, A poate fi un număr, o singură cifră, de la 0 până la 9. De A apare scris 0, 1, 2, 3, 4 și așa mai departe, până la 9. Și revenim la sumă, avem S egal cu 10 plus 2A, care mai poate fi scrisă și 2 ori 5 plus A. Și atunci, o altă posibilitate de a calcula îi să verificăm pe fiecare cifră pe rând. A îl luăm pe rând 0, 1, 2 și verificăm dacă este adevărat și dacă verifică criteriul. Și atunci avem suma egală cu 10 plus 2 ori 0 îi tot 10. 10 nu se împarte la 3. A egal cu 1. O să avem 10 plus 2 ori 1 egal cu 12. Deci A egal cu 0 îl tăiem, 1 este bun. După aceea avem 10 plus 2 ori 2 va fi 14, nu-i bun. 10 plus 2 ori 3 va fi 16, nu-i bun. După aceea 10 plus 2 ori 4 va fi 18, 4 îi bun. 10 plus 2 ori 5 nu va fi bun, 10 plus 2 ori 6 va fi 22, nici ele nu vor fi bune și rămâne 10 plus 2 ori 7 va fi 10 plus 14, mai întâi să facem înmulțirea, cine nu știe 14, și apoi se adună cu 10 și ne dă 24, deci 7 este bun. 8 nu va fi, nici 9 nu va fi. Puteți face calculele. Deci rezultatul corect va fi că A poate fi doar 1, 4 și 7. Ca urmare, numerele vor fi 8, 2, 1, 1, 8211, 8244, 8277. Aceste numere se împart exact la 3, fără să mai facem împărțirea cu 3, să verificăm dacă așa este. Dacă avem numărul 5AA, când va fi divizibil cu 3? Pentru ce valori ale lui A acest număr va fi divizibil cu 3? Calculați și scrieți și voi în comentarii. Sper că ați înțeles.